Pentru că tot vine Crăciunul în doar câteva zile, am pregătit un top în spiritul sărbătorilor. Canalul Curios vă prezintă 8 lucruri pe care nu le știai despre Crăciun. Crăciunul marchează ziua în care se presupune că s-a născut Isus, mai exact pe 25 decembrie. Dar ceea ce poate nu știai este faptul că în Biblie, data de 25 decembrie nu a fost menționată niciodată. Și de fapt, majoritatea specialiștilor cred cu tărie că Isus a fost născut în primăvară. La origine, Crăciunul era o sărbătoare păgână. Datorită acestui fapt, Crăciunul nu a fost acceptat ușor de către creștini. În Boston, America, între anii 1659 și 1681, era ilegală sărbătorirea Crăciunului. Erai tras la răspundere și amendat dacă erai prins sărbătorind. În trecut, Moș Crăciun avea haine de diferite culori: mov, verde, albastru și maro. Costumul tradițional roșu și alb a fost creat de către cei de la Coca-Cola într-o reclamă în 1930. Cântecul All I Want for Christmas Is You, cântat de Mariah Carey, este considerat cel mai popular cântec de Crăciun. Statisticile Facebook ne arată faptul că cele mai multe cupluri se despart cu 2 săptămâni înainte de Crăciun. Totuși, se întâmplă exact opusul în ziua de Crăciun, când ai cele mai mici șanse să fii părăsit de către partener. În 1886, America a primit din partea Franței cel mai mare cadou din lume, având o greutate de 225 de tone, 46,5 metri înălțime. Cadoul renumit este chiar Statuia Libertății. În 1494, în timpul unei ninsori abundente, inspirația l-a lovit pe conducătorul Florenței, Piero de Medici, cerându-i unui tânăr de 20 de ani să-i sculpteze un om de zăpadă în curtea palatului său. Acel tânăr era chiar Michelangelo Buonarroti. Deși nu a supraviețuit nimic din artă în sine, martorii spun că omul de zăpadă a fost ceva extraordinar de frumos. Primul brad de Crăciun a fost decorat în Riga, Letonia, în 1510. Canalul Curios vă urează sărbători fericite. Abonați-vă la canalul nostru și dați-ne un like dacă v-a plăcut videoul nostru.